timpuri străvechi, poporul găgăuz sărbătorește Casăm, care marchează sfârșitul sezonului agricol, dar și începutul iernii. Astăzi, Casăm se sărbătorește pe 8 noiembrie și coincide cu ziua Sfântului Dumitru. În această zi, dis de dimineață, găgăuzii merg la liturghia bisericească. Сам термин «касм» с тюркского языка на русском языке означает «отделяет лето от зимы». Само слово «касм» – это рубеж. Potrivit tradițiilor, în această zi, gospodarii își aduceau bovinele acasă și achitau salariile ciobanilor. Proprietarii care aveau un număr semnificativ de oi sacrificau unele animale. Totodată, de Casăm se făceau totalurile anului agricol și se dădea leafa zilierilor. К этому дню должен быть собран весь урожай. Вся живность должна быть уже дома. Дом должен быть подготовлен к зиме. И этот день большей частью считается День урожая. Astăzi, cu ocazia sărbătorii Casăm, în autonomia găgăuză este marcată Ziua Vinului. Agricultorii din regiune se adună la Comrat, unde prezintă nu doar măestria sa în vinificație, dar și în prepararea bucatelor tradiționale. De asemenea, în unele localități sunt organizate expoziții de animale domestice, iar gospodarii se laudă cu rezultatele muncii. Вот эти фестивали, эти праздники, они объединяют людей. Одно и второе. Возрождается культура. De Ziua Vinului sunt organizate excursii la mai multe vinării găgăuze. Turiștii străini, dar și cei din Moldova se pot familiariza cu vinurile din Găgăuzia și au posibilitatea să participe la producerea lor.